Oraș beton, așa spune Comisia Europeană despre capitala României. Nu te grăbi însă să crezi că e de bine, așa cum anticipam la începutul emisiunii, pentru că Bucureștiul a mai bătut un record negativ. A ajuns capitala europeană cu cea mai mică suprafață verde pe cap de locuitor, la jumătate față de vecinii bulgari și unguri și cu de 6 ori mai puține spații verzi decât orașele suedezilor. Vestea și mai proastă este că în ultimii 25 de ani suprafața spațiilor verzi a scăzut în loc să crească. În cifre situația stă așa. Bucureștiul are 7,1 metri pătrați de spațiu verde pentru fiecare locuitor al său, în timp ce Sofia are peste 14, iar Budapesta 16. Praga și Stockholm sunt campioane la parcuri, vegetație și aer curat. Cei 7 metri pătrați de spațiu verde pe care îi are un bucureștean sunt cu mult mai puțin decât limita setată de Organizația Mondială a Sănătății de 26 de metri, dar și în opoziție cu ce spune însăși Constituția României, care are următoarele cuvinte. Statul recunoaște dreptul oricărei persoane la un mediu înconjurător, sănătos și echilibrat ecologic, scrie în articolul 35 din Constituție. În acest timp, Nicușor Dan așteaptă banii din PNRR. Cel mai mare proiect este Plămâni Verzi pentru București. Vizează amenajarea numeroase spații verzi și a zonelor Parcul Văcărești sau Lacul Morii, spune Nicușor Dan. Dar în România se poate și mai rău. Cluj, Napoca, Constanța, Botoșani sau Galați au și mai puține spații verzi pentru fiecare locuitor. Spații verzi pentru care ajungem să mergem în străinătate, nu? Alex Cosmin, practic mulți dintre... Sau chiar în spațiu. Da, în spațiu, dar acolo nu știu cât de mult verzi, acolo poți să vezi stele verzi în spațiu. Ce simți tu, luând contact cu atât de mulți turiști, cât de mult caută ei natura în străinătate pe care nu o pot găsi în România? Asta ar fi întrebarea noastră. Păi, în primul rând aș vrea să adaug o chestie destul de importantă. Dacă continuăm în felul ăsta în București, probabil speranța de viață va scădea undeva la 38-39 de ani pentru români, dar exceptând această glumă, bineînțeles, majoritatea orașelor europene și nu numai sunt mult mai verzi decât ce avem noi în București, datorită și infrastructurii care au construit-o de-a lungul timpului. La noi nu prea s-a luat în considerare treaba asta și din cauza asta am ajuns aici. Dar sunt sigur că atâta cât putem ocoli centrul capitalei, fie că folosim o bicicletă sau un alt mijloc de transport, mai ales pe timpul verii, ne vom crește speranța de viață de care vorbeam mai devreme. S-ar putea să mulțumim foarte mult, Alex, s-ar putea să rezolvăm din pix problema asta în cazul în care Bucureștiul se va extinde oficial spre Ploiești, încolo se face zona metropolitană să aparține de București, noi o să ne trezim cu niște câmpuri verzi pe care dacă le băgăm la calcul și facem media, o să avem mai mult de 7. Și ai să vezi ce bine o să arate asta în statisticile de după încheierea mandatului unor șmecheri care conduc Bucureștiul.